de dimineață, ne ajută să scapi de greață și crește moralul. Bună dimineața, oameni buni! Astăzi este o zi senzațională. Deci, probabil că din cauza mea n-a început războiul în Ucraina, pentru că mi-a explodat un pneu la mașină, am pierdut niște chei, s-a resetat calculatorul înainte de emisiune, m-au scos din Skype și a trebuit să intru din nou și probabil că din cauza asta Putin a fost ocupat astăzi și n-a mai declanșat războiul. Trebuie să mai ținem cont și de ce a spus un ambasador rus cu un umor inconfundabil sovietic sau rus, hai să spunem rus, care a spus așa că, oameni buni, de obicei în Europa războaiele nu încep miercurea. Așa că putem spune că e o zi din punctul acesta de vedere bună. Dar de la războaiele astea regionale, europene și mondiale, ca să nu mai spunem chiar intergalactice, să ne oprim noi la războaiele noastre mici, meschine sau nu, care țin de viața noastră de zi cu zi, de prea iubita noastră primărie de la Piatra Neamț și societățile sale atât de mult hulite sau lăudate în funcție de perioadă. Dacă ne apropiem de perioada, chiar sună cineva de la primărie în emisiune. Nu știu dacă să răspund sau nu răspund, cred că nu o să răspund totuși. Așa. Deci depinde de perioadă. În perioadele dintre campanii ele sunt bune, în perioadele dinainte de campanie de obicei sunt rele. Pentru că atunci se fac bilanțuri. Ca de obicei, când vorbim despre primărie, nu joi astăzi, ci miercuri cu domnul Liviu Arbuz. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine v-am găsit așa cu pneurile sparte. Nu mi s-a spart niciun pneu că n-am pornit mașina, dar am avut aceeași senzație, probabil telepatia pe care l-am avut dumneavoastră. Nici la mine ziua n-a început foarte bine. Ziceați de războaiele mari și războaiele mici, astea de la noi meschine. Războaiele astea meschine de la noi, până la urmă, sunt mai aproape decât de la Ucraina și ne afectează în mod direct mai mult, cel puțin în momentul de față, decât un potențial conflict militar în Ucraina. Așa că, ce să facem? Fiecare duce războaie după posibilități și după grade. Așa este, așa este. Păi, ce să spunem, domnul Liviu Arbuz, haideți să începem mica noastră discuție cu ceea ce putem denumi războiul piețelor. Nu piețe de desfacere, nu piețe de desfacere ale medicamentelor, că am înțeles că ea de la Big Pharma au făcut o înțelegere ca să nu dea anumite medicamente pe piața românească și s-a trezit Consiliul Concurenței. Nu piața de desfacere a măștilor, care nu le-ai... Noi am mai vorbit despre ce înseamnă Big Pharma, Big Tech, iată până acum... Spuneam că, de fapt, industria farma a depășit de mult industria armamentului. Cred că armata sovietică, armata rusă, încearcă să ne demonstreze contrariu. Iată, și-au etalat tot armamentul performant și modern pe care l-au în momentul de față, ca să mai putem uita de industria farma, de Big Pharma. Pentru că să nu vă închipuiți că la nivel mondial mari jucători pe piață nu au în vedere și această manipulare care ține până la urmă de politicile pe care le duc marile companii și care au grijă să se acopere industria de armament, pe industria de farmaceutică, cea farmaceutică pe cea a tehnologiei și așa mai departe. Cert este că niciodată când se fac cărțile, noi nu știu cum reușim, nu suntem acolo. Și pentru că nu suntem acolo, suferim și suportăm consecințe. Domnul Arbuz, noi suntem potul. Noi suntem potul, nici măcar pot. Nu mai suntem, nu mai contăm, se pare, sub nicio formă, chiar dacă
Uitați-vă, astăzi suntem țara NATO, suntem țara europeană, dar vă dau un exemplu, gândiți-vă că acolo unde NATO și-a instalat bazele militare, în, cum ar fi Iranul la un moment dat, cum ar fi Irakul la un moment dat... A început război. Nu numai, au investit. În primul rând au investit bani în infrastructură, au investit bani în afaceri locale, au investit bani în dezvoltarea unor industrii, au investit bani chiar în dezvoltarea unor industrii care sunt producătoare de energie. Astăzi suferim noi care avem atâtea resurse energetice de la cărbune, hidro, nuclear, atâta capacități de energie, avem cea mai scumpă energie din toată Europa. Eu mă îndoiesc, adică, dincolo de lucrurile palpabile, dincolo de lucrurile economice, cred că o țară are nevoie de o diplomație puternică, cred că are nevoie de negociatori, pentru că, până la urmă, toate țin de negociere. Vorbeam în emisiunea trecută despre ce a făcut Victor Orban sau ce face Bulgaria astăzi. Păi ei ce au făcut? Ei au negociat direct, politic și economic, cu Federația Rusă și au obținut niște contracte comerciale avantajoase. Adică ei cumpără gazul direct din Rusia, pe când noi îl cumpărăm la a treia mână prin Gazprom și ne mirăm de ce e prețul atât de mare. Gândiți-vă că până la urmă ne-am dorit foarte mult să facem forări în Marea Neagră. Iată, nici asta nu ne mai iese, deși avem acolo o pungă de gaz consistentă. Pentru că cineva mai vine, Exxon sau Chevron, sau mai vine cineva să foreze în Marea Neagră în momentul în care Marea Neagră a devenit așa o zonă de conflict militar. Ori suntem ghinioniști de când ne-am născut, ori avem o mare problemă de comunicare și mai ales de reprezentare diplomatică și mai ales de diplomația economică, pentru că până la urmă diplomația economică este cea mai importantă. Și dacă tot vorbim de economie, să revenim la... Asta vreau să vă spun. Ce spun negocierile în legătură cu războiul piețelor de la Piatra Neamț? Adică ce s-a negociat cu domnul lichidator judiciar în favoarea cetățenilor, ca să nu spun a primăriei? Da, am să încep iarăși cu partea teorie-filozofie. Aceste societăți comerciale au fost create ca să devină, sau pe parcurs, au devenit niște vaci de mulți. Au devenit niște vaci de mulți. Cu niște văcari precepuți. Asta vreau să spun, pentru niște potențați ai perioadelor respective, care au transformat aceste societăți într-un fel de societăți private ale primăriei, dar mai ales a unor persoane, unde sinecurile au fost la locul lor, unde ceaurile, consiliile de administrație, membrii din ceaur au primit prime consistente. Nu alea erau importante. Nu alea erau importante. Așa a răsărit în fața unui cinematograf o oribilitate. Așa s-au vândut bunuri, că tot vorbim de urban, s-au vândut bunuri prin diferite părți din oraș. Deci membrii CA nu erau ei recompensați cu prime. Erau cu prima locație la stânga, cu prima locație la dreapta, cu primul spațiu la stânga, cam așa. Aveți mare dreptate, multe dintre ele sunt în instanțe, s-a stabilit încă regimul juridic, au fost făcute țândări toate aceste bunuri din patrimoniul societăților. Societățile au fost duse către insolvență și uneori chiar către faliment. Odată falimentate, toate acele terenuri și nenorociri despre care spuneți dumneavoastră au fost cumpărate tot de băieții deștepți pe nimic. Noi ne aflăm, primăria Piatra Neamț, de fapt, se află în situația de
a reformat și a optimizat totul, pentru că altfel lucrurile... Gândiți-vă doar la faptul că nu am găsit două locuri ca să construim creșe și grădiniță. În momentul de față avem o ofertă să construim un centru sportiv cu finanțare 100% din afara, deci fonduri care vin la primărie, și nu găsim un teren de 1,5 hectare. Eu zic să vorbiți cu Altex-ul, să schimbe destinația terenului ce îl dă pentru municipalitate din spital în centru sportiv și se rezolvă. Bun, acum eu nu pot să am o relație cu Altex-ul pentru că Altex-ul este o companie privată. Eu am zis, da, se poate discuta. Nu pot să spun, noi am primit și noi primăria, nu numai Consiliul Județean, susținere de la Altex și întotdeauna Danu Stachi a fost deschis pentru a sprijini orașul Piatra Neamț în multe feluri. Dar să revenim. O societate comercială este o societate care se bazează pe venituri și cheltuieli, pe profit, de aceea funcționează după un mecanism economic. De-a lungul timpului, toți banii, sau în mare parte, mai ales profitul, se transforma în redevență către primărie. Banii niciodată nu au fost reinvestiți în specificul de activitate al acelei societăți și astfel societățile au lucrat ca să lucreze, n-au avut profit, dar cel mai grav, n-au reinvestit. Aici vă contrazic, la piață vă contrazic, pentru că după ce a luat foc piața, a venit asigurarea care a fost reinvestită în piață. Deci, cum s-ar spune, au căzut ca un pisic în picioare. Ca să, dacă folosesc acest model pe care mi-ați prezentat dumneavoastră, singura soluție este să dăm foc la tot, să vină asigurarea ca să cadă pisica în picioare. Și cu două săptămâni înainte de a lua foc piața, face o ședință și intre pe oameni. Bă, ai totul rezolvat cu asigurarea? Da, e rezolvat cu actele duse toate acolo? În biroul ăla? Da. E ok, atunci e bine. Acum putem da foc. Acum putem da foc. Nu, acum poate să ia foc. Acum poate. Da, deci nu dăm foc. Managerii acestor societăți, unii mai buni, alții mai puțin bine intenționați, au fost în situația în care ei nu erau decât prestatori de servicii și prestatori de, cum îi spun eu, taxe de protecție la primărie ca să mai primească niște bani. Dar, în același timp, în aceste societăți am vorbit despre salarii mari, despre, repet, indemnizații către CEA-uri. În momentul de față, să revenim la piețe, deci noi ce avem? Avem piața centrală, care este singura piață funcțională în momentul de față, în sensul în care ar trebui să funcționeze o piață agroalimentară. Vă contrazic, încă nu o aveți. Nu, stați, eu vorbesc ce are comunitatea, așa. Ce are primăria. Așa. Pentru că până la urmă, toate aceste bunuri și tot acest patrimoniu aparține comunității. Nu aparține nici primărie, nici societăților comerciale. Ele trebuie să deservească comunitatea. Avem piața Bistrița, care este și ea cât de cât funcțională. Avem un WC-ul, ca așa îmi place mie să-i spun, sau de fapt nu-mi place să-i spun așa, piața Mărăței. Avem piața Dărmănești. Piața Mărăței și piața Dărmănești, dacă mă întrebați pe mine, nu se mai pretează și dinamica economică din zonă, pentru că, de exemplu, Mărăția a fost foarte mult timp abandonată, iar Dărmăneștiul nu a suportat niciun fel de, în afară de niște reparații superficiale. Și de niște vânzări de spații. Și niște vânzări de spații. Bine, vreau să vă spun că alea merg. Alea merg. Vânzările de spații au funcționat în toate societățile. Deci aceste societăți au fost, practic, un furnizor de patrimoniu, de terenuri, de spații comerciale pentru niște băieți deștepți, care le-au luat pe nimic și care, după care le-au luat, au mai făcut rost niște bani, le-au modernizat și, bineînțeles, că le-au făcut profitabil. Acestea sunt piețele. În momentul de față se lucrează, va fi un proiect de hotărâre Consiliul de Fapt, prin care piețele vor trece la birou piețe în cadrul primăriei Piatra Neamț, unde vor fi, așa cum spuneam, optimizate, iar pentru piața Dărmănești, de exemplu, pentru piața Mărăței,
vom lansa un concurs de proiecte în care se vor putea înscrie și pot investi și privat sau fie în parteneriat public-privat, pentru că avem niște zone infecte care absolut, sub nicio formă, nu mai pot avea statutul de piețe agroalimentare. Desigur, s-au făcut și niște studii pentru a identifica necesitățile în zonă, apropo de, da, acum de când s-a scumpit mâncarea, cred că le putem închide pe toate. Necesitățile cetățenilor din zonă, apropo de ceea ce se comercializează într-o piață agroalimentară. Știm bine că în evoluție au apărut supermarketurile, sunt marketurile express, care fac o concurență sau, mai bine zis, au monopol în piață, pentru că ele sunt consecința unor studii de ani de zile, sunt verificate, mă refer desigur la marile companii care deschid aceste supermarketuri, vorbim de companiile multinaționale. Asta cu piețele. Dar atunci când vorbim de urban, vorbim și de zona de spații verzi. O secundă vreau să vă întreb. Vreau să vă spun ceva apropo de piață și piețe. În piața centrală există un personaj care vinde produse pe care le aduce din județul Sibiu. Dacă mergeți acolo sâmbăta, duminica, dar și în timpul săptămânii, el este într-un lateral în care sunt mai mulți producători de brânzeturi și salamuri și alte chestii. El este singurul la care lumea stă la coadă aproape tot timpul. De ce? Pentru că are produse, pentru că are bune. Să știți că și producătorii din Neamț au produse bune. Eu n-am spus, eu vă spun doar că lumea stă la coadă acolo. Da, știu. Am fost acolo, sunt și eu client acolo, nu numai acolo, pentru că eu prefer alte tipuri de brânză. Cert este că într-adevăr îi merge foarte bine, dar o să râdeți, nu numai calitatea produselor, ci și cum vinde. Cum vinde și faptul că este un producător și un procesator autentic. Exact. Pentru că știți că avem foarte multe situații. 90% din cei din piață sunt comercianți doar. Da. Scriu brânză de Sibiu și numai brânză de Sibiu nu e, pe când omul e chiar producător de la Sibiu. Produsele procesate din carne de porc, la fel. E adevărat, sunt deosebite. Acum să vă mai spun și din punct de vedere cultural, întotdeauna noi am avut apetit mai mare pentru produsele din Ardeal, pentru că sunt mai condimentate, să zicem, și mai puțin afumate. Și rare. Și rare. Noroc că unele s-au pierdut pe la Neamț. Pe la Neamț. Sau... au crescut, da, caritatea. S-au atrofiat. Da. Revenind la spații verzi. Este foarte adevărat. Nu, acum să terminăm și cu piața. Reforma pieței agroalimentare, piața centrală, se va face în detaliu, adică inclusiv la veridicitatea certificatelor de producători, la calitatea produselor. Ce conducerea primăriei și această reformă, pentru că este o reformă a conducerii primăriei, nu e o reformă a unei persoane, adică domnul primar face eforturi, susține această reformă, dar pot să vă spun că toate deciziile care s-au luat și toate propunerile care s-au făcut pentru a reforma și a optimiza nu numai societatea urbană, dar uite și parkingul și parcările publice, toate au venit ca propunere din partea echipei, care echipă înseamnă primarul, viceprimarii, managerul, city managerul și desigur toți cei care participă în mod direct, angajații primăriei. Eu cred că într-o perioadă foarte scurtă vom reuși să facem aceste lucruri. Desigur, ele țin de decizia Consiliului Local, iar eu tot sper în Consiliul Local toate hotărârile să fie luate
mai puțin pe criterii politice și mai mult pe eficiență și pentru oferirea unor servicii corespunzătoare comunității, pentru că, până la urmă, asta așteaptă comunitatea. În acest am terminat, da, cu Urbanul. Da, eu vreau un lucru vreau să vă mai întreb la Urban. Cât din personalul de la Urban va fi preluat de birou din primărie? Eu nu vorbesc de cei care deja și-au rezolvat problemele și pe concursuri din Urban. Unii au plecat, alții vor rămâne. Ce pot să vă spun este că la nivel de birou în primărie vor veni transferați și din Urban, dar oricum numărul de angajați va fi mult mai mic decât a fost înainte. Încercăm, repet, să optimizăm și din punct de vedere al calității resurselor umane, cred că deja o astfel de activitate are nevoie de specialiști, specialiști, așa cum spuneați dumneavoastră, specialiști în marketing, specialiști în ceea ce înseamnă sistemul agroalimentar de la producție până la comercializare. Am terminat cu piețele? Da, numai să înființați un post de director de marketing la piețe, vă rog frumos. Nu există director de marketing. Da, ar fi perfect, pentru că dacă la instituții de cultură există, de ce să nu punem și la piață? Pentru că instituțiile de cultură aparțin Consiliul Județean și acolo se poate orice. Apropo de director sau funcțiile de conducere vor fi mai puține, nu vor mai fi atât de multe. Încercăm, repet, să optimizăm partea administrativă, dar și partea operațională, pentru că cel mai greu e, știți, avem o groază de legi, dar nu le aplicăm, din păcate, și același lucru se întâmplă și în aceste societăți care sunt reformate. Avem, până la urmă, o problemă de interpretare și, desigur, o problemă de înțelegere a lucrurilor altfel decât au fost până acum. Da, mă gândeam acum că dacă sunt reformate, ce ne-am fi făcut dacă ar fi fost creștini ortodoxe? Da, mă rog. Suntem cu toții creștini ortodoxi și mai ales în județul Neamț, da. Deci plecăm de la această premiză că tot ceea ce facem se încadrează fără reforme religioase în religia creștină. Așa. Haideți să mergem mai departe. Deci mai vorbim de spații verzi sau lăsăm Urbanul și trecem la ce ne doare, adică parcări? Da, trecem la parcări. Așa cum toată lumea știe, până acum parcările au fost parcări publice, administrate de către o firmă privată, a cărui contract a expirat, nu mai știu, cred că la sfârșitul lui... Vorbiți de X-Data Soft, nu? X-Data Soft nici nu contează cum se cheamă firma. Erau două firme, una pentru parcările de reședință și una pentru parcările publice. Societatea care administrează și operează parcările de reședință, adică parkingul, societate a primăriei, a Consiliului Local. În momentul de față, parcările publice au trecut într-un birou care va administra parcările la primărie, unde la fel s-a optimizat atât personalul, numărul de persoane, cât și activitatea. Iar parkingul va rămâne cu administrarea parcărilor de reședință. Toate acestea făcându-se pentru a pregăti, pentru a trece printr-o perioadă de tranziție până la unificarea parcărilor, pentru că, în mod normal, parcările ar trebui să fie administrate, practic, de aceeași companie. Ce aș vrea să vă spun este că, dincolo de dorința, filozofia, dorința de reformă a primăriei, există niște proceduri, există niște contracte, există niște piedici care, din păcate, implică perioade de timp foarte lungi. De pildă. Păi, vă dau un exemplu. Noi am fi vrut, de exemplu, la parking a expirat contractul pe 28 februarie. Noi am fi vrut să operaționalizăm foarte repede, dar
ca să facem acest lucru, aveam nevoie de parcometre noi, pentru că parcometrele în momentul de față sunt închiriate, ele sunt depășite. Și aici mă refer, când vorbesc de parcometre noi, mă refer și la serviciile pe care le oferă. Deci simplificarea procedurilor de plată, crearea unui sistem foarte facil pentru beneficiare de parchet. Ei, a trebuit să prelungim contractul cu încă 2 ani și 6 luni. Numai 2 ani? Nu, va fi mai puțin. În momentul de față, 2 ani și 6 luni, pentru că așa scria în vechiul contract că se poate prelungi cu jumătate plus 1. Marea problemă în momentul de față este lipsa parcometrelor noi. Adică, ca să poți să organizezi o licitație și la care să-ți participe niște producători de parcometre, care, vreau să vă spun că parcometrele reprezintă o afacere de nișă, nu există nicăieri în Europa o firmă care să aibă parcometre pe stoc. Și atunci a trebuit să ne încadrăm undeva la 6 luni de zile pentru a implementa un sistem modern de parchet. Cu ce avantaje vine? Deci, în primul rând, banii pe care vor crește, desigur, și tarifele. Tarifele se vor mări atât la parcările de reședință, cât și la parcările publice. De ce? Pentru că, de exemplu, tarifele în Piatra Neamț pe anumite componente nu au mai fost majorate din 2014. Deci au ieșit din orice calcul, nu vorbim aici de dorința de a face profit foarte mare, cât de dorința de a acoperi măcar cheltuielile. Pentru că altfel totul se falimentează. Domnul director, eu înțeleg că n-au crescut din 2014 prețurile. Este un moment perfect acum să le mărim în condițiile în care suntem într-o stabilitate financiară profundă, ca să spun așa. Dar, nu, altceva vreau să... Condițiile astea nu mai facem nimic. Nu, altceva vreau să spun. Dacă la parcările de reședință eu văd logica măririi prețurilor atât de mult, pentru că, într-adevăr, aduce aparate, acolo e o altă situație, la parcările publice. La parcările de reședință, logica măririi prețurilor atât de mult, sincer, eu nu înțeleg. Dacă mi-o explică cineva pe un fluturaș în care să spună atâta costă varul, atâta costă aia, atâta costă inactivitatea de vineri până luni a celor care trebuie să asigure permanența, atâta costă AGA, atâta costă ce au, atâta costă cei 14 sau 12 sau 7 angajați, adică acolo sunt mai mulți membri în organisme de conducere, ca să nu spun organe, decât angajați. Și atunci, cineva trebuie... Nu, asta e exagerat, că sunt mai mulți... vă referiți și la AGA și la... AGA, CEA, director, director adjunct, auditor extern, etc. Nu, auditor extern e obligatoriu pentru ce orice instituție își dumneavoastră. Eu n-am zis că nu. Auditor extern. Bine. Adică, noi nu putem schimba noi acum legislația. De fapt, ce își dorește ca filozofie primăria, își dorește în primul rând ca acești bani să nu mai fie doar, adică aceste societăți să nu mai fie o vacă de mulți, pentru că 40% din încasările, din profitul celor de la parking, mergeau la primărie sub formă de redevență și asta a sufocat din punct de vedere economic parking. Parkingul are, gândiți-vă că noi avem totuși aproape 800-1000 de parcări, deficit de număr de parcări, ceea ce înseamnă foarte, foarte mult. Gândiți-vă că pe parcările de reședință, în același timp, avem 375 de mașini abandonate, pe care trebuie să le ridicăm. Adică astăzi, când vorbesc de mașini abandonate, mă refer la cele care nu mai au ITP-ul de ani de zile și stau în parcare.
ceea ce este ilegal, pentru că contractul se face doar cu în bază de ITP. Și cine a făcut contractele alea? Le-a făcut la vremea aia, aveau ITP. După care și-au abandonat mașinile în parcare și ce să-i faci? Pentru că n-ai voie 6 luni de zile să-i ridici mașina. Adică legea spune foarte clar că aici nu e vorba doar de regulamentul de administrare a parcărilor, este vorba și de legislație. În același timp, și asta vreau să vă spun, deci tot acest profit care va fi de pe parcări va fi folosit numai pentru dezvoltarea parcărilor. Nu mai luăm banii de la parcări și mai facem noi încă o pârție. Asta este o veste foarte bună. Asta este o... 50% vor fi pentru parcări. Noi 50% vor fi pentru regenerare urbană, care înseamnă spații verzi, care înseamnă parcuri, care se integrează cu aceste parcări. Sper să avem într-o perioadă scurtă, pentru că mereu, vă spun, ne lovim de procese, de tot felul de proceduri care ne duc cu lunile de zile. Adică un proiect în primărie începe astăzi, termină peste 3 ani. Adică durează cât un mandat aproape. Asta sunt realitățile. Ideea este că acești bani trebuie reinvestiți pentru a avea un beneficiu cel care plătește un tarif mărit. Pentru că dacă eu cumăresc tariful, iau banii și văd eu ce fac cu ei, cum s-a întâmplat în ultimii 20 de ani, pentru că noi descoperim acum niște lucruri, îți stă mintea ce inginerii financiare au avut unii în cap și ce au făcut. Așteptăm cu plăcere să ni le dezvăluiți. Le-ați dezvăluit dumneavoastră în ultimii 10 ani, în fiecare săptămână, ziarul de joi, și nu știu cât a folosit. Și noi le dezvăluim, dar aștept instituțiile abilitate să se miște. Dacă nu se miște... Abil. Abil. Abil, da, nu, cu talent. Dacă nu se vor mișca, vom avea doar zvonistică și am să vă mai spun ceva. N-avem voie să ne oprim în aceste piedici pe care ne le pun diverse proceduri sau diverse șmecherii care s-au făcut. Adică trebuie să mergem mai departe, nu mai merge cu greaua moștenire. Trebuie să facem ceva. Și asta și-a propus primăria. Deci, va fi sistemul, îi auzeam pe unii că băieții deștepți de la primărie, nu înțeleg de ce nu și fetele deștepte de la primărie. Acum nu mai facem deosebire. Ba, facem pentru ba, nu facem. Discriminarea. Nu facem nicio deosebire. Deștepți vor face niște firme de ridicat mașini. Nu. Totul va fi integrat, totul va fi controlat. Iar, repet, tot ce va însemna beneficiu, profit pentru aceste companii și pentru biroul pentru care va administra parcările publice din primărie, se va regăsi în investiții pentru parcări. Doar pentru parcări. Pentru că odată cu apariția proiectului de mobilitate urbană, care este foarte important, iar oamenii nu o să-l înțeleagă până în momentul în care îl vor folosi. Abia atunci vor spune, uite-mă că proștii ăștia au avut dreptate. Deci astăzi venind spre redacție, am avut un flash așa și am zis, dacă fac emisiune cu directorul de cabinet al primarului Carabelea astăzi, dacă ajung să fac emisiune, o să fac o propunere. Să vedem dacă, poate e tâmpită, probabil că e tâmpită, dar ar fi interesant, apropo de ce spuneați dumneavoastră din aur, mi-ați dedicat fileul la minge sau mingea la fileu, sau mobilitatea. Fileul la minge la cum v-a mers. Așa, cu mobilitatea. Ați spus așa, prietenii nu-și închipuie ce va însemna mobilitatea urbană. Ce ar fi să facem un exercițiu, domnul director de cabinet? Haide, adică, eu aș face un exercițiu. Aș pune așa, pentru 3 zile, de la podul de peste Cuiești până sus în deal la poliție, că nu mai e liceul Carteanu, acum e poliția acolo, ba chiar mai departe, până la intersecția aia de la, ziceți, când mergi spre fosta zonă industrială, să circulăm după modelul generat de proiectele privind mobilitatea urbană. Adică, pe prima bandă să circule doar autobuzele, trole... Stați puțin, că drumul va fi lărgit, adică nu mă puneți acum să circule... Dar sunt 2 benzi, că nu vor fi mai mult de 2 benzi. Mai las, mai înguste. Și să circulăm
două zile, să ne dăm seama ce se poate face, ce putem îmbunătăți, ce putem greși. Ar fi o chestie senzațională. În loc de semafoare, pune câte un polițist să facă fluie. O chestie de comedie burlească ar fi, e o propunere, probabil că vreți să glumim. Nu, eu sunt extrem de serios astăzi. Eu sper că dumneavoastră ați și să convins ca să înțelegeți ce înseamnă mobilitatea urbană. Eu am înțeles. Nu, pe mine mă interesează doar... Nu vorbim de un polițist, că niciodată un polițist nu o să fie la fel de inteligent ca un semafor inteligent. Aici vă contrazic. N-are cum. Că inteligent este, dar nu poate funcționa în ritmul care. Deci avem în primul rând zona de rulaj, în care când spuneți că vor circula doar autobuzele, da, vor circula autobuze electrice cu un orar la care eu să am un autobuz la 5 minute, autobuze de dimensiuni mici, care să mă ducă pe traseul amenajat pe culoarele de mobilitate urbană în 10 minute într-un capăt în celălalt al orașului, încât să nu mai am nevoie de mașină. Iar eu îmi doresc să nu mai am nevoie de mașină în Piatra Neamț. Din 1000 de motive, începând cu poluare și terminând cu aglomerația care se creează în oraș. Avem toată căblăraia, toate mațele alea care sunt spânzurate pe toți stâlpii, care coboară în pământ și toate utilitățile vor fi pe aceste sisteme canalizate. Sigur vom avea sistemele astea canalizate? Da, le și avem deja. Deja avem zone în care a fost introdus curentul electric, gazul, partea de fibră optică. Adică e un sistem integrat, nu vă gândiți doar. Am mai auzit, domnule, pe prima bandă o să circule doar autobuze. Și taxiurile, și ambulanțele. Ambulanțe, taxiuri, pompieri, deci toate mașinile utilitare de la instituțiile de forță ale statului. Asta înseamnă că și prefectura. Și prefectura și Consiliul Județean. Dacă au sisteme de avertizare luminoasă, da. Pentru că intră în categoria de mașini speciale. Nu schimbăm nimic. Acum să vă mai spun ceva. Eu trebuie să remarc... Că nu schimbăm nimic. Vreau să vă spun că eu 4 ani cât am fost rezident la Bruxelles, 4 ani de zile, în fiecare zi erau firme specializate, nu cu poliția, care duceau demnitare de la aeroport până la Comisia Europeană, până la Parlament și erau sute de astfel de convoaie. Și știți bine că legea prevede că dacă nu te-ai dat la o parte, îți iar carnetul. Da? Deci asta e în toată lumea, domnul Bălănescu, pentru că ei gândeau așa, dacă ții un comisar în trafic 2 ore, 3 ore, cam atâta faci în Bruxelles, bine, nu-i cazul la Piatra Neamț, dar e cazul la București, cât pierde instituția și cât acum, pierde sistemul. Dacă, dați-mi voie să glumesc, dacă e vorba de funcție de comisar. Știți? Câteodată e bine să-l ții câte 8 ore ca să nu piardă lumea. Nimic. Exact, dar acum nu vă supărați. În momentul în care prefectul circulă cu o mașină în situații deosebite, bineînțeles, pentru că mașina prefecturii va circula normal, în momentul în care este în misiune și prefectul are urgențe și sunt, bine, nu să-și ducă copilul la școală, nu e cazul. Dar ideea este că atunci când are mijloacele de semnalizare aprinse, el are regim de mașină cu regim special care poate circula. Am înțeles. Da. Haideți că ne-am oprit în cel mai mic element din toată povestea. Nu, e un element mare, dar mă rog. Și acum... prefectul unul singur nu cred că va încurca circulația dacă va circula cu mașina prefecturii, pe care de altfel știți că mașina prefecturii aparține Ministerului de Interne. Deci scrie în codul rutier mașina Ministerului de Interne cu mijloace de avertizare sonore și luminoase, are prioritate. Acum vrem să schimbăm legea din povești, din legende. Nu. Să mergem mai departe. Să mergem mai departe unde? Să mergem mai departe, să ne mobilizăm și să discutăm despre... Știți, poate că modul ăsta operativ în care discutăm despre... proiectele de mobilitate urbană și aruncarea în derizoriu, cred că îi fac pe oameni să-și piardă încrederea în viitor. Pentru că ăsta e viitorul.
țările și orașele care se respectă lumea asta au aceste sisteme deja implementate. Să nu se creadă că e o invenție a domnului Carabela. Ca să nu mai zic că... Nu, este invenția domnului Chitic, ca să fim cinstiți. Asta vreau să spun acum. Pe fond, ideea nu este rea, dar modul în care a fost făcută, adică semnată cu ochii închiși, e ca și cum ai semna un contract total dezavantajos pentru tine sau pentru firma sau pentru instituția pe care o reprezinți, fără să te gândești cum vei realiza, care sunt consecințele, care este perioada. Dar acum eu n-am să bănuiesc pe domnul Chitic că ar fi avut vreo strategie în cap când a semnat acele proiecte. Le-a semnat pur și simplu, era pe ultima 100 de metri, n-a contat în ce condiții. Hai să bifez, vine campania electorală, uite câți bani aduc eu în neam. Ca noi să fi renunțat primăria, Piatra Neamț, la acele proiecte, s-a pus în balanță. Renunțarea la acele proiecte ar fi adus alte datorii. Gândiți-vă că noi peste, în aprilie trebuie să dăm 2 milioane de euro, trebuie să dăm băncii pentru povestea de la Perla. Gândiți-vă că... Doar 2 milioane? Da. 2 milioane de euro. Am fost... Moft! 3 birouri. Ce? Am fost la baza hipică. Și mă uitam și acolo. Ce ingineria a putut să se facă? Adică baza hipică a fost așa, pusă deoparte, băgată în patrimoniu Perla, cu ea s-au acoperit niște datorii și urma să fie scoasă, desigur, la vânzare pentru un preț corespunzător. A fost și scoasă. A și fost scoasă. A fost și scoasă, dar nu s-a finalizat. Asta e, de fapt, ideea. Motiv pentru care, pentru primărie, e o prioritate să readucă pentru comunitate în baza hipică ceea ce se va întâmpla, probabil, în momentul în care noi vom reuși să achităm datoria către ANAF, vom reuși să aducem înapoi în patrimoniul primăriei baza hipică, care nu își va schimba destinația și, de altfel, o să vedeți, anul acesta vom organiza o competiție internațională, ecvestră, celebrele curse cu obstacole, care au fost organizate de-a lungul anilor de mult. Și se ocupă tot domnul Lupu? Ca de organizare, ca să știm ce, la ce ne așteptăm. Domnul Costache Lupu este administratorul bazei hipice în momentul de față și eu pot să apreciez ce a făcut dânsul în sensul în care s-a zbătut foarte mult ca această bază... Corect, aici. Așa este. Eu propun ca acest concurs să fie și pe bază de colinde și urături de anul nou. Că atunci, sigur, va fi și public. Puteți aranja acest lucru într-o relație directă cu dânsul. Absolut. Aveți o relație mai strânsă decât am eu cu domnul Costache Lupu. Și mă gândesc că, fiind o competiție internațională, nu cred că domnul Lupu va organiza, se va ocupa direct de organizarea unei competiții internaționale, pentru că aici sunt specialiști, vine federația să face o evaluare înainte, adică nu e așa... Deci, asta mă gândeam și eu, să vină niște specialiști, atâta dor. Pentru că... specialiști, pentru că domnul Lupu nu își poate aruga postura de specialist în organizarea unui competiții. Deci este bine intenționat și cu sufletul și perseverent. Mare, și perseverent. Și perseverent, dar nu este suficient ca să organizezi exact o astfel de competiție. Exact. Pentru că răspunderea e foarte mare. Bun. Am vorbit, cred că, destul. Asta vreau... Deci baza hipică se va întoarce la comunitate și eu sunt foarte fericit că se întâmplă asta. Și eu mă bucur pentru terenul de la baza hipică. Am dubii cu privire la posibilitatea de a menține o bază hipică la nivel performant acolo, în condițiile în care nimeni în momentul acesta nu mai știe exact cine se ocupă, ce... O să fiți surprins, a făcut deja un calendar, vor fi refăcute și manejurile și... Cine le reface? Din sponsorizări, va participa și primăria,
totul va fi din sport. Adică în proporție de 80% va fi. Am înțeles. Am înțeles. Bun. Așteptăm să vedem terenul de la bază. Mai trecem și pe la Publisev. Asta vreau să vă întreb. Publisev trebuie să trecem pentru că Publisev este de obicei o lampă de lansare. O rampă de lansare pentru... Uite, mă uit, acum avem prefect, fost director la Publisev, domnul Niță. Cine știe unde o să ajungă domnul Savin după ce termină mandatul la Publisev. Deci, Publisev. Publisev, o societate care inițial a fost gândită ca să ofere niște servicii populației care la vremea respectivă erau foarte scumpe. Gen la case să desfunde coșurile, să facă mici lucrări pentru oameni, s-a transformat în altceva. Acum a trebuit să se ocupe de tot ceea ce înseamnă reparații și întreținere. Exact, exact. Probabil că politicile au fost ușor greșite, bine, și sub presiunea realității imediate. Publiservul a participat la licitații, l-a câștigat și s-a angajat la un moment dat la un volum de muncă mult prea mare față de posibilități, neglijând, după părerea mea, nu intenționat, dar neglijând ceea ce înseamnă reparații și întreținere. Abordarea primarului este aceea de a transforma Publiservul în ceea ce trebuie să fie el. Adică o societate care să asigure servicii de mentenanță, de reparații și de întreținere pentru orașul Piatra Neamț. Dacă își va acoperi aceste atribuții în proporție de 100%, nimeni nu îi va opri dacă au excedent și financiar și excedent de timp să ia alte lucrări, dar se va urmări optimizarea în sensul în care să nu mai fie supra-solicitat, să înceapă 4 lucrări și să nu se termine niciuna. Bun. Dar, în același timp, vă spun, și Publisev, așa cum a fost cazul și la Urban, Publisev are nevoie de investiții. Adică Publisev, dacă nu se va retehnologiza, dacă nu va avea echipamente moderne, și aici revin la discuția pe care am avut-o la debutul acestei emisiuni. Ei au nevoie de, pentru a fi mai eficienți, pentru a mări eficiența, au nevoie de utilaje noi. Normal că ne supărăm mereu că vine zăpada, că nu e de zăpezit. Norocul nostru că anul ăsta n-a mai nins și n-am fost confruntați cu eficiența nemaipomenită a Publiservului. Dar până una alta, acolo se fac eforturi tocmai pentru optimizarea activității în sensul la care a fost creată această societate. Acum, sincer, am eu așa o curiozitate, dar pe care sper să reușesc să mi-o satisfac printr-o întrebare la primărie. Cât ne-a costat până acum dezăpezirea la Piatra Neamț și în județul Neamț, nu numai la Piatra Neamț? Ca să ne dăm seama cu cât suntem mai... Știu. Nu. Răspuns, o să întreb. O să vă transmit pe scris. Bun. Asta vă place. Întotdeauna. Să fie scris. Sau să scrie. Să scrie. Așa. Ce vreau să vă spun. Mergeam într-o zi cu mașina aici, în intersecția de la spital, și un coleg care stătea lângă mine zice: priviți, uitați-vă să vedeți, trece o mașină de la Publiserv. Și m-am uitat și am văzut o rabă. Rabă, știți, din aia. Și zic, dar cum mai funcționează? Zice, ai mașina de bază la marcaje, chestii. Deci, păi, apropo de investiții. Asta vă spun. Din păcate, politica celor care au condus peste 10 ani primăria, până la mandatul Andrei Carabella, vreau să vă spun că doar au pus la produs aceste societăți, banii au fost mulși și împărțiți cum era mai bine, dar în niciun caz cum era mai bine pentru. Acum, la nivel de investiții, stăm totuși, apropo de Publiserv, avem totuși o liniște. Domnul Niță nu are mașini de vânzare. Știți, un fost prefect a mai vândut niște mașini la Publiserv. Era... N-am nicio informație. Vă spun, a fost un scandal monstru. Și
domnul Niță nu are profil de om să vândă. Pe asta zic. Deci el nu, dar celălalt a vândut. E fostul, care na, e celălalt? Fostul primar de la Dragomirești, știm, scapă numele acum. A, am înțeles. Da. Și mie. Da. Nu, dar mie chiar îmi scapă în momentul ăsta numele, nu fapta, nu gestul, ca să spun așa. Deci Publiservul a cumpărat două chestii care nu au putut funcționa, adică erau așa, dar le-au cumpărat să fie acolo. Important e că acum nu mai avem posibilitatea asta, cel puțin deocamdată. Da, poate sunt alții care vor să... pe care le precizați dumneavoastră, credeți-mă, vor ieși din folclorul orașului Piatra Neamț și vor ieși și din atitudinea directă și din obiceiuri, pentru că suntem foarte atenți ca fiecare euro să fie cheltuit în, pentru dezvoltare și pentru ceea ce înseamnă investiții. Pentru că de utilaje avem nevoie, investiții în utilaje noi, în toate societățile care, desigur, au obiect de activitate, prestare de reparații și prestări servicii. Am zis că vorbim despre societăți. Haideți să fim gospodari și să vorbim despre locativ serv, parcă, da? Locativ serv. Da, locativ serv. Mie îmi place asta cu servu. Public serv, locativ serv, adică de la servus sau de la servicii. Cred că e de la servus pa. Dar, servitute să facă. Da. Da, și când vorbim despre locativ serv, lucrurile se vor schimba. Știți că acolo avem mai multe componente. Avem blocurile ANL, avem locuințele sociale. Practic va exista tocmai în prima ședință de Consiliu Local. Vom avea un regulament nou privind administrarea locuințelor și, așa cum spuneam, ele vor fi foarte clar, să spunem, împărțite pe categorii și, în același timp, foarte bine administrate. De cine? Se va... Păi, vor de către primărie. Deci, la un moment dat. Deci Publiservul, Publiservul cât va mai trăi? Că acum un an cântam Prohodul în mai multe emisiuni și iată că acum trebuie să mergem să-i tăiem moțul. Păi am să vă spun ceva, domnul Bălănescu. Am repetat de 100 de ore în emisiune. Vă rog să repetați până înțeleg și eu. Ai nevoie de termen. Legea nu-ți permite să anulezi contracte care sunt deja încheiate. Deci nu poți să o faci peste noapte că nu-ți n-ai bază legală pentru asta. Și sunt niște măsuri administrative care se iau într-un interval de timp stabilit, așa cum spuneam, de realitățile care există. Pentru că aici vorbim... Mai vreau să vă mai spun ceva. Vă rog. Și nu vreau să termine emisiunea, că mai am să aminte apropo de blocuri. Gândiți-vă că suntem în situația să demolăm un bloc cu 8 etaje. Dar îl demolăm? Îl demolăm? Acolo, spre asta se merge. Adică legea te obligă. Spuneți-mi, ce să facă primărie? Să distrugă, să demoleze un bloc de 8 etaje? Nu, doar cele 3 de deasupra. Ce? Cele 3 de deasupra, parcă, sau 4, nu mai știu. Da, da. Da. E noaptea minții, adică păi, într-un oraș în care ai un deficit de locuințe să trebuiască să demolezi... Bun, noaptea minții este altceva. Că într-un oraș... Aia e noaptea minții. Acum, că e ziua minții, că te-ar trebui să dai jos și să faci ceva. Acum, eu vă spun, dacă s-a putut face o derogare de la lege, sau mă rog, să se dea un nou UG special ca cei de la Consiliul Județean să nu mai plătească redevență la troleibuzul, nu se poate promova ceva ca să ocolim legea și la Piatra Neamț, ca să nu fie noaptea minții? Iar când ați pronunțat troleibuzul, deja mi-a crescut tensiunea. Dar de ce? Dar de ce? Eu sunt... Eu o să vă rog să rugați la rândul dumneavoastră pe cei de la Urb Trans să transmită onor primăriei Piatra Neamț condițiile pe care trebuie să le îndeplinească un autobuz
care poate circula cu oameni, locuitori ai municipiului Piatra Neamț, pe raza acestui prea frumos oraș. Și să vedem câte din autobuzele prea frumoasei societăți Troleibuzul... Vă referiți la cele... Nu, eu mă refer la toate. Eu mă refer la toate, nu alea cu 3.000 de euro. Eu sunt foarte bucuros că putem face economii. Sincer, am vorbit cu cineva dintr-un oraș din Ardeal, băi, hai să luăm și noi vreo 60 de autobuze să facem o societate de, transport. Și mi-a spus ăia de la primărie de acolo, voi sunteți nebuni, bă. Bă, voi sunteți nebuni. Cum circulați, bă, cu Euro 4? Zic, nu se poate, asta nu poate fi Euro 4, că sunt 3.000 de euro, bucata. Dacă sunt 3.000 de euro, nu poate fi Euro 4. Zic, da, și mai sunt Euro 4. Și atunci stai și te întrebi. Apropo de... Anomalia vine din înființarea inițială a unei societăți de transport exclusiv a Consiliului Județean. Ceea ce nu există decât în două sau trei municipii, dar cu alt profil. În mod normal, primăria Piatra Neamț trebuia să aibă propria societate de transport. A avut două sau trei și le-a falimentat pe toate. Nu eram născut eu, nu știu. Nu. Dar să știți că există elemente comune în falimentarea lor. Da, nu-i cazul acum în emisiune. Facem o emisiune specială pentru asta. Da, cu mare drag, pentru că partea de transport comun chiar e o problemă și să nu uităm că noi, de fapt, ce ne propunem, să respectăm principiile europene și să avem transport ecologic. Da? Am avut troleibuzele care erau 100% ecologice. Da, dar nu respectau principiile europene. Stați puțin, nu respectau, dar ele puteau fi, se puteau achiziționa troleibuze noi, da. Dar se pare că miza mai mare a fost cablul de troleibuze. Deci, aici vă contrazic total și dumneavoastră vă contraziceți. Ați spus că vreți să scăpați de mățăraia care era sus. Consiliul Județean a anticipat și a scos cablurile. Ce de atâta poveste? V-a ajutat în mobilitatea urbană. Eu nu înțeleg de ce atâta cârcoteală la primărie. Pe cuvântul meu de onoare. Asta nu m-am gândit. Da. Deci... Ce să mai zic? Adică... Cablurile de la troleibus trebuiau băgate în pământ, nu? Păi, și oricum au ajuns în pământ. Da, și după aceea făceam metrou subteran, știți? Uite, ce dacă Clujul poate, ce? Noi și făceam și un spital subteran cu troleul care să meargă direct să ne ducă la spital. Deci... Da, din păcate râdem, glumim, dar mai și plătim. Da. Am uitat vreo societate? Era să spun că am uitat Acva Calorul, dar asta deja e înmormântată. Aia ne-a uitat pe noi. Aia e înmormântată cu beneficiile de rigoare. Am înțeles că lichidatorii și-au luat și-au lichidat singuri o locuință pe care au cumpărat-o. Ceea ce este, până la urmă, culmea lichidării. Da, să fie primit, ca să spunem așa. Mai avem o societate care funcționează în parametri și... Care e aia? Salubritatea. Da. În parametrii lor. Nu, în parametri în sensul în care chiar s-au schimbat lucrurile acolo și lucrurile merg spre bine. Am văzut și eu, noi remarcăm în fiecare zi când se face curat în zona pieței, vedem, s-au schimbat într-adevăr, am văzut zona lucruri. Pieței, aici vorbim despre... Pe strada în zona, strada, pe, da, pe stradă. Am văzut că s-au schimbat, deci... Există deci... salubritori, am aflat și eu că există salubritori în piață, angajați administrației. Absolut. La piață găsești orice, să știți. Absolut. Deci, eu am spus că întotdeauna piețele astea, oricum ar cădea și oricum ar fi, rămân în picioare. Deci n-au niciun fel de probleme. Putem rezolva și asta o spuneam chiar și când am candidat eu în istorie în campania electorală, lucrurile nu se pot rezolva doar de către administrația publică locală, doar împreună putem rezolva lucrurile, pentru că au fost situații, de exemplu, în care Bradner, l-ați văzut, nu a ridicat gunoiul,
Se pare după o analiză, pentru că primarul a cerut o analiză pentru ceea ce s-a întâmplat sâmbătă și duminică, când erau foarte multe șeltere supra-pline și gunoi alături. Se pare că în weekenduri cantitatea de gunoi crește și ea trebuie calibrată, intervențiile și intervalele orare ale bradelor trebuie recalibrate pentru a nu mai avea astfel de situații. Dar când vezi atâta gunoi aruncat pe lângă șeltere, deși avem camere de la vedere, avem poliție locală. Mie mi se pare puțin așa meschin să trimiți poliția locală pentru unul care a aruncat un sac de gunoi, dar se pare că altfel nu se poate. Cu vorba bună, nu funcționează. Da, deci reținem că avem o societate care funcționează în parametrii Salubritas, avem un public service care necesită investiții. Dacă greșesc, dacă greșesc, vă rog să-mi spuneți. Avem un deci public serv, avem un locativ serv care cândva va fi își va înceta activitatea, probabil. Reglamentul este, v-am spus, în proiect de hotărâre de consiliul local. Așa. Pentru partea de DAS, pentru așa. Avem un urban care probabil va gospodări spații verzi în viitor. Piețele vor trece în zona primăriei, da? La un birou. Spațiile verzi cred că vor fi lipite de Salubritas pentru a nu mai ține în aer atâta societăți. Și atunci urbanul va urma Obstescu, își va da Obstescu sfârșit. Așa, parkingul care este în așteptarea unificării parcărilor cu parcometre sau... Da, toate astea țin, v-am spus, de proceduri care impun o anumită perioadă de timp și pe care noi nu le putem încălca. Am înțeles. Deci, ca să conchidem în momentul acesta, suntem într-o perioadă de mobilitate, de reformă, deocamdată în multe cazuri în stand-by, pentru că nu ne permit termenele legale. Eu vreau să vă mai întreb un singur lucru la final. Dacă o să dispară locativ servul, ce facem cu mall-ul ăsta, domnule? Deci mall-ul este inclus ca și clădire administrativă într-o finanțare pe PNRR. Deci el va fi reabilitat, pentru că el are o problemă de reabilitare termică, știm bine cum e în mall, și el va deveni o soluție pentru foarte multe instituții. Deci clar spațiu de birouri, cum ar veni, instituții. Absolut. Deci nu va mai avea comerț acolo. Nu, niciodată. El va deveni o clădire administrativă, pentru că în momentul de față avem mari probleme cu personalul care e plimbat prin tot felul de clădiri vechi, clădiri de birouri care nu se pretează pentru birouri, motiv pentru care, în mod normal, ar trebui ca toată primăria, să zicem, tot aparatul administrativ să fie în același loc. Oamenii se duc într-o parte la taxe și impozite, se duc în altă parte la... Corect, așa este. Pentru servicii, în mod normal, primăria are nevoie de un sediu administrativ în care să integreze absolut toate serviciile și departamentele. Da, eu zic să ne oprim aici. Mulțumesc frumos pentru participare. Eu aș zice că totuși mai este un avantaj la mall, ca să fac o glumă de final. O glumă proastă, evident. Dacă vor fi toate serviciile la mall... Dacă dacă vor fi toate serviciile la mall acolo, va fi și un fel de reintegrare a familiilor. De exemplu, sunt foarte mulți care lucrează, și atunci, dacă vor fi toți acolo, va fi un spațiu mai bun. Domnul Bălănescu, asociații de la firme. Știți bine că incestul este interzis în România, motiv pentru care nu ne dorim așa ceva, da. În primul rând. În al doilea rând, eu care vin după aproape 40 de ani de București, probabil că fiind într-un oraș mic acum, privesc lucrurile, le analizez cu altă, normal, raportându-mă la dimensiune, și îmi dau seama că din 10 persoane pe care le întâlnești pe stradă,
10 sunt cu metri între ei și vreo 5... Oficial sau neoficial? În general, nu știu, partea neoficială e treaba cancanurilor, partea oficială, din câte știu eu. Acum, ce să vă spun, într-un oraș cu o populație atât de mic, într-un oraș atât de mic, nu poți să iei dreptul, nu știu, soției să dea concurs pe un post la primărie. Nici dacă tot lucrează tot în sistem. Doamne ferește! Asta nu este un drept, este o obligație. Deci asta nu este un drept, este o obligație. Deci, trebuie să continuare dreptul la incest, am înțeles. Deci, am prelungit emisiunea, având în vedere că săptămâna viitoare nu o să putem realiza o emisiune, din cauza mea, evident, și ne vedem probabil peste 2 săptămâni. Până atunci, însă, vă doresc cele bune, să se întâmple lucruri bune în zona societăților primării. Asta îmi doresc din, nu mai țin minte din ce an. De Paștepa. De, nu, chiar pașpa, că totuși e o chestie. Ne ducem, ajungem la război iarăși, am început cu război. Și ducem la... Da. Să așteptăm vești bune din zona aceea și să ne pregătim să înțelegem conceptul de mobilitate urbană, ca să nu mai facem, să nu mai discutăm despre el la modul peiorativ, pentru că să știți că în general așa se discută despre lucrurile pe care nu le înțelegi. Vă mulțumesc tare mult! La revedere, numai bine! La revedere.